Bună ziua și bine v-am regăsit la Afaceri de la Zero, un proiect ZF care aduce în prim plan micii antreprenori din România. Eu sunt Alina Vasiliu, iar astăzi vorbim despre inițiativa familiei Wessler din Harghita pentru a sprijini micii antreprenori din zonă în perioada pandemiei. Vandor este numele caravanei cu care Valentina și Remus Wessler aduc în București produse fabricate de antreprenori din Harghita și despre care mai multe ne va povesti Remus Wessler. Bună, Remus! Bună, Alina! Îți mulțumesc că ești alături de noi. Și eu mulțumesc pentru invitație. Vandor, ce înseamnă conceptul acesta și când a venit ideea creării lui? Vandor în ungurește înseamnă călător, pelerin. Ideea a venit de la un prieten care a venit cu această idee. Noi am îmbrățișat-o și în decembrie 2020, atunci am pornit afacerea. Deci, practic, în noiembrie, într-o lună, ne-am pregătit și am pornit în forță. Nu prea am avut timp foarte mult de pregătire. Noi cochetam cu ideea de a aduce produse din Secuime mai de mult, dar niciodată nu am luat-o în serios. Acum, cumva, din cauza pandemiei, s-a deschis așa o fereastră de oportunitate în acest sens și producătorii din zonă, având ei înainte participau la multe târguri și își vindeau produsele. Acum, din cauza pandemiei, practic piața de desfacere în această perioadă, din punctul de vedere al târgurilor, s-a cam închis și am zis, de ce nu, hai să luăm un van și să încercăm să aducem totuși cât putem din produsele lor, pentru că sunt produse calitative și o parte din populație cunoaște produsele din zonă, dar nu destui. Și am zis să continuăm să ajutăm să fie prezenți cu produsele lor și în capitală, mai ales. Deci este practic vorba despre o caravană pe care voi ați instalat-o undeva în București și de unde cei interesați își pot cumpăra produsele fabricate în Harghita. Da. Unde anume în București se află? În București caravana se află la The Arc, la Piața de Flori Coșbuc, în curte la restaurantul Ivan Pescaru, al lui Ivan Pătaiche. Singura astfel de caravană? Da. Avem un singur loc, o singură caravană și o deschidem în weekend, vineri, sâmbătă și duminică. Așa am început. Acum o să ne orientăm, încă nu am găsit zilele propice, dar am zis că în timpul săptămânii lumea e prinsă de zi cu zi și se aprovizionează din rețeaua clasică. Iar aceste produse, ok, am zis că deschidem în weekend și să prindem, să promovăm produsele pentru oamenii care caută produse mai sănătoase. Zicem. Sunt mai degrabă un răsfăț pentru weekend, cum spuneai, pentru că în timpul săptămânii cumpărăturile uzuale le facem de la supermarketurile din jurul nostru. Exact. Vă gândiți să replicați modelul, să mai achiziționați și alte caravane similare pe care să le puneți în diverse locuri din București? Da, ca idee, pe un termen lung, ar fi o direcție la care ne-am gândit să facem totuși să fie un model replicabil. Și chiar încă nu am ajuns acolo, dar ne gândim la această variantă, să poată cumva un model francizabil sau un model replicabil să poată să facă și alții și pe alte zone din țară, deci nu neapărat din Harghita.
Ce găsim la vandoar, Remus? Dă-ne câteva exemple de produse și eventual și de branduri locale pe care le putem întâlni acolo. Produse practic de păcănie, da? De la cașcavaluri, brânzeturi. Și aici avem brânzeturile Ghimeșii, de pe Valea Ghimeșului. Este o asociație de gospodari care au luat niște fonduri, au făcut o mică fabricuță și produc, etichetează și produc aceste cașcavaluri. Aici e de reținut procesul de producție, dar nu neapărat, ci și animalele care se duc pe pășunile din zonă. Deci, practic, laptele acela de la vacile din zonă care mănâncă acele de plante medicinale, iarbă de pe pășunile aia, fac ca laptele să fie foarte calitativ. Și de aici produsul în sine este peste ceea ce se află pe piață în mod clasic în marile magazine. Ok, alte produse? Avem produse de carmangerie de pe lângă Gheorgheni, gemuri, siropuri, dulcețuri. Și lângă Gheorgheni o altă asociație, tot așa cu câțiva gospodari, gospodării care fac aceste siropuri și gemuri, miere, produse de panificație, pâine cu maia și cartofi, pălincă mai avem câțiva producători de lângă Odorheiu Secuiesc, uleiuri naturale presate la rece, de lângă Târgu Secuiesc avem turtă dulce, de la un atelier de turtă dulce, de la o familie care, de practic familia aceea de 100 de ani, face același lucru. Cumva s-a moștenit această preocupare. Ceaiuri. Pe unde se situează prețurile produselor acestora? Care sunt cele mai ieftine, care sunt cele mai scumpe? Premium, să le spunem așa. Da, la premium avem produsele Timian, o fermă de lângă Mercurea Ciuc, cu cașcavaluri maturate de capră și nu numai, și de vacă. Pălinca Jamie iarăși e de premium, e de lângă Dorheiu Secuiesc, iar produse mai un pic mai ieftine ar fi brânzeturile de pe Valea Ghimeșului. Nivelul prețurilor se situează comparativ cu aceste tipuri de produse un pic sub ce pe piață în magazin. Cum ajung să se încheie parteneriatele? Mergeți voi către producători și le propuneți să le luați produsele și să le revindeți voi aici în București sau vin ei către voi în ideea în care voi le facilitați cumva accesul la clienții din capitală? Sau e o combinație între cele două strategii? Aici noi în decembrie am gândit așa, am făcut un eveniment pentru pe Valea Ghimeșului la Skansen, într-un mini sat de vacanță, dar e cu cazare foarte frumos acolo, și cu ajutorul instituții din județ care au lansat această invitație către producători, unde au venit producătorii și le-am făcut cunoscută această inițiativă, ei au răspuns și au fost foarte încântați și acolo ne-am cunoscut. Ei umblând la târguri înainte cam cunoșteau ce se întâmplă în București, unii dintre ei, și de acolo am încheiat legăturile și de acolo am pornit vizitele la ei cu fiecare în parte. I-am ajutat pe unii, am oferit consultanță gratuită, le-am făcut promovare, poze, videouri. Cumva am început în acest mod colaborarea cu ei. Tu și Valentina, cât ați investit în vandor? Undeva cu bătaie spre 45-50 de mii de euro.
Iar în prima jumătate de an de funcționare, pentru că spuneai că ați început undeva pe la finalul anului trecut, au Da. trecut cam 6 luni de atunci, un pic mai mult de 6 luni. Da. Veniturile voastre la cât au ajuns? Ar mai trebui să treacă anul ăsta să ne facem o idee cam unde se situează veniturile, pentru că încă nu e vorba de a acoperi investiția sau de a ajunge la un break-even. Probabil la anul putem să venim cu cifre mai bune. Din interacțiunile cu publicul vostru de până acum, ce ai remarcat? Cât de deschiși sunt bucureștenii la produse fabricate în afara capitalei, produse artizanale de multe ori, branduri care, chiar dacă sunt poate mai costisitoare decât cele pe care le găsesc la supermarket, există cumva o poveste în spatele lor și e vorba și de ideea aceasta de susținere a antreprenorilor locali. Cum ai remarcat că reacționează publicul la inițiativa voastră? Da, cumva o parte din public are o deschidere către produsele din zonă și chiar le plac, mai ales că sunt foarte renumite anumite tipuri de mâncăruri, gulașul și așa mai departe. Și cumva sunt deschiși către produsele din secuime. Și atunci am avut chiar o primire călduroasă și o deschidere vis-a-vis de ce le-am oferit. Le plac produsele. Și chiar sunt interesați. Noi încercăm să facem și un pic de informare. Pentru că multă lume, cumva, nu toți consumatorii se gândesc până la momentul în care se colectează laptele de la vacă și ce se întâmplă acolo. Adică și pe partea de agricultură, ce se întâmplă. E binevenită o informare ca să fie în cunoștință de cauză ce anume consum. Ce planuri de dezvoltare aveți tu și Valentina Remus? Unde vedeți businessul în perioada următoare și ce sunteți pregătiți să faceți pentru a-l extinde? Luăm în calcul această variantă de a avea un model replicabil și pentru alții. Și pe termen lung încercăm să, așa am pornit noi, că deschidem, facem o punte între producătorii locali din zonă și consumatorul din orașe, din capitală în momentul ăsta. Și atunci încercăm să, nu doar pe direcția de acolo încoace, să venim cu toate, ci să ducem și înapoi. Chiar pe această cale vă facem și voi invitație, poate reușim să facem un eveniment, să veniți, să mergem în câteva locuri, să vedeți cum se produc produsele și ce este acolo. Și în această direcție o să facem invitații pe direcția agroturismului să ducem și încolo oameni, consumatorii de aici, din București. Deci primul pas a fost acesta de a duce produsele mai aproape de ei pentru ca publicul să le încerce, iar mai Exact. departe intenția este să duceți cumpărătorii chiar la locul în care sunt ele Exact. fabricate, în culisele a ceea Da. ce cumpără de la voi. Da, pentru că aici o să mai e și aspectul să vadă oamenii tradițiile din zonă și cum se păstrează tradițiile și modul de prelucrare a produselor, de producerea lor. În această idee ne gândim. Îți mulțumesc tare mult, Remus. Mult succes mai departe cu businessul și așteptăm și alte caravane similare în București sau poate și în alte orașe mari din țară. Mulțumesc frumos! Mulțumim și noi. Vă mulțumesc și vouă pentru că ne-ați urmărit și nu uitați că vă așteptăm în continuare pe site-ul Ziarului Financiar cu o nouă poveste de business în fiecare zi în secțiunea Afaceri de la Zero. Pe curând!